Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să vă spun că am ajuns cu bine acasă, toate sunt în regulă acasă. Haideți să facem ceva, noi astăzi să facem grătare, dar să fac și ceva dulce, că nu are soțul nimic dulce și am zis că să fac și ceva dulce. De-aia am zis că să mă vedeți că sunt bine, puțin obosită, dar nu-i problemă, bine că am ajuns cu bine. Haideți să mergem să vedem ce facem, să vă arăt. Haideți, prieteni, eu am aici foietaj. Vreau să fac ceva cu foietaj. Acum că nu fac din tot foietajul, dar vreau să mă decupez ceva cercuri. Așa. Și o să fac niște mini. Acum am făcut în Austria cu foietaj, fac și aici. Nu fac multe. O să vedeți cum fac. Cuptorul trebuie să mă apăs mai tare pe asta. Cuptorul trebuie să fie bine încins ca să le... Acum să vedem că e foietaj din ăsta de la Profi. Să vedem cum iasă. Și restul de foietaj, puteți să le tăiați și patrate. Deci dacă nu vreți rotunde ca să pierdeți aluat, puteți să le tăiați și drept unghiulare sau patrate. Sau cum doriți. Dacă mi-a luat soțul căpșuni și de-aia am zis că vreau să fac și mai încă 3 și restul ce rămâne putem să facem sărățele, putem să-l folosim la pizza aia, ați văzut ce fac eu cu aluat. Așa. Atâta deocamdată. Asta îl lăsăm și vedem noi ce facem cu el. Acum sparg eu un ou. Acum iară până mi intru în mână de aici acasă, iară durează o zi, două. Cuptorul i-am dat drumul la 200 ca să se coacă bine. Asta e că trebuie să fie la foc tare. Așa, batem un ou, le ungem frumos. Opa. Avem nevoie de migdale. Bine că am avut acasă, că am și uitat să mi-aduc tura asta. Dar cred că găsesc și aici la Lidl. Deci ce înseamnă ouăle de casă. Fac foarte puțin ca să avem să aibă soțul desert. Eu mai avut el prin congelator. Ca să nu știți că... Așa, și punem pe fiecare. Așa, din astea felii. Vai, nu știu cum e în zonă la dumneavoastră, dar la noi e o uscăciune în grădină. Deci nici nu, degeaba ori ieșit și fructe sunt. Să știți că am văzut ceva caise. Acum să vedem câte rămân. Ne mulțumim la Dumnezeu că
ceva am văzut. Așa. Punem câteva deasupra. Să-i placă la soțul, că lui îi place și facă rapid cu o cremă din aia de creme și o să vă arăt eu din aia la rece ce se face. Deci cred că mai desert, mai rapid de atâta nu există. Așa? Și aici pun puțin zahăr. Dar foarte puțin, să caramelizeze astea. Atât. Și le dăm la foc. Și o să vă arăt 200 de grade până să primesc o culoare frumoasă. Și o să vă arăt eu. Na, haideți să vă arăt. Pun aici, eu normal 750. Eu pun 600 de mililitri, că e prea mult. Și nu-mi trebuie atâta. Și punem pliculețul de cremă din asta. Deci din asta, dacă ați folosit. Mai am și alt model, dar astăzi vreau să fac cu din asta. Laptele să fie rece din frigider. Și punem și mixăm. Și gata. Deci așa trebuie să arate crema. 3 minute. Cam atâta trebuie bătută. Acum noi o las la rece ca să se răcească până se coc alea și după aia vă arăt. Haideți, dragile mele, să scoatem din cuptor. Uitați ce fain e crescut. Oprim cuptorul. Uitați ce bine, s-au copt și jos, super ușoare sunt și acum le lăsăm să răcească și după aia vă arăt ce fac cu ele, dar eu între timp o să-mi curăț căpșunile, să le tai, hai să le spăl un pic și o să le tai și o să vă arăt, cum fac. Nu găseam cuțitul. Văd că încep să se strice, că de-aia vreau să le fac, că încep să se strice. Știți cum e telefonul lui soțul, că l-a lăsat aici, exact ca oma în Austria. Când eu încep să filmez, atunci o apucă tusa. Așa e telefonul lui soțul. Cât nu fac nimica, nu face nici telefonul nimica. Bine, na. Astea nu-s de grădină, dar bune-s. Am zis că să-i fac ceva dulce rapid. Am băgat și mașina la spălat. Eu știu că e astăzi 1 mai, dar normal nu-i sărbătoare. E sărbătoare domnească e asta, nu de... Nu de muncă. Pe timpuri, când eu eram copil acasă, știți ce făceam de 1 mai? Că atunci mama ne prindea acasă pe toți și atunci semănam porumbul. Nu știu dumneavoastră, dar noi așa făceam. Așa, le tăiem așa feliuțe. Acum cât doriți, de mari sau... Eu care sunt mai mici le tai numai în 4.
Care-s mai mari, le las așa, mai multe. Asta e o prăjitură care trebuie mâncată maxim a doua zi să fie gata, pentru că cei cu fructe știți că imediat se oxidează. Astea din astea crescute forțat, dar ne facem poftele până vin alea. Anul ăsta trebuie să-mi fac, anul trecut nu mi-am făcut gem de căpșuni, de anul ăsta trebuie să-mi fac. Dar mă credeți că n-au niciun gust. Astea le lăsăm deoparte. Eu aici o să le desfac. Vedeți? Mă trebuie să le lăsăm să se răcească, să nu ni se taie crema. Vedeți cât sunt de ușoare și de faine. Aici, așa în Germania, le spune Bienenstich. Kleine Bienenstich, dar cum ar fi înțepătură de albină sau cam așa. Așa. Deci am oricum frișcă destulă, smântână destulă, cremă destulă. Și o să revin când ele se răcesc, că nu pot să pun acum. Să vă arăt. Haideți, dragile mele, să batem și puțină frișcă. Să facem, dacă facem, să facem tot tacâmul, nu? Am aici frișcă din asta de 30 de la Lidl. Că poate mă întrebați iară că ce frișcă folosesc. Și de aia prefer să vă spun de la început. Acum sper să se bată, că n-am fost numai în cămară. Nu a fost la rece. Pun un întăritor din ăsta de frișcă. Asta mi-o place mie, că o ține mai tare. Și punem 2 linguri de zahăr, 200 de ml de frișcă, un întăritor, aia numai dacă doriți, și puțin zahăr. Atât ajunge. Nu vreau să fie nici exagerat de dulce. Ca să-mi șterg aici. Așa. Și o mixăm, de aia nici n-am mai adus mixerul mare. Mixăm așa. Și gata. Nu mai mixăm. Așa. Acum o să iau eu un coș. Așa. Și să pun, am un coș aici cu și să pun înăuntru din asta mai micuț și punem aici crema. O să-mi caut paletele. Așa, pun deocamdată atâta. Și dacă ne mai trebuie, le punem. Astea sunt mici poturile, știi? Așa. Asta lăsăm deoparte. O să aducem, ele s-au răcit. Se răcesc foarte repede, să știți. Aducem și crema. Dacă vi se pare prea multă cremă, puneți numai jumate de... Uite ce fain s-a întărit, vedeți? De pachet. Și puneți atunci 350 de mililitri de... Eu am pus 500 că să-mi iasă mai stabilă, știți? De lapte. Așa.
Am poșul ăsta mai mare. Bun. Haideți acum să le aranjăm. Eu le fac aici și după aia le pun pe tavă, că vreau să... Hai să vedem care-i fundul, care-i fața. Bine, au mai căzut ele din modele. Din alea migdale modele, Doamne. Așa. Punem așa crema. Câte un rând de cremă. Opa. Îmi spuneți de ce e crăpat aici. E sac nou. Trebuie să mă duc mai jos. Că e sac nou. Numai probabil că... Că l-am atins eu cu ceva. Și când am rupt din folie. În fine. Dă-le încolo că am destui saci din ăștia mari. Le merge un pic mai... Dar puteți, dacă nu aveți poși, puteți să puneți și cu lingura. Mie acum mi-alunecă mâna că îți udă. Puteți să puneți și cu lingura. Deci nu trebuie neapărat cu poșul. Mai am, na, să iasă model frumos. De-aia am vrut așa să fac. Haideți că mai punem. Stai puțin să îl tai eu de aici unde e rupt. Uite, sac nou și rupt. Trebuie să pun altul. Nu, dar nu știu dacă nu, când am scos-o din rolă, dacă l-am tăiat eu, da. Las că pun alt sac, mai bine. Acum vă țin cu mine, dar asta e. Ca să vedeți toate. Să mă uit să văd. Doar ăștia-s din aia noi. Saci. Așa. Așa să scoatem. Să știți că mie mi-ajunge la fix crema. N-am făcut nici prea multă, nici prea puțină. Mai bine că am pus de 750. Dacă doriți mai bună să fie, puteți să o faceți cu frișcă. Cu frișcă rece să o bateți. Vedeți? Deci nu trebuie numai cu lapte. Trebuie să o faceți și cu frișcă. Astea sunt bune, știți? Când sunt bune astea să faceți când aveți zilele la copii. Zilele de naștere, că ăsta e bun pentru copii. Că-s micuțe, cum sunt muffinsurile. Așa. Oricum mai vin cu puțină cremă deasupra și după aia vine frișca. Acum luăm și punem căpșunile. Soțul aspiră
în curte, că a fost vânt. Și tot o băgat aici pe terasă. De-aia puteți să le tăiați cât de mărunte vreți, ca să vă intre mai multe. Eu oricum ce rămâne o să fac. Aici am pus în două părți, e super, că nu mai pun deasupra. Pe amândouă părțile am pus. Am zăpăcit. Acum nu numai cu căpșuni, puteți, că n-am specificat, deci puteți cu ce fruct doriți. Dar acum cum e căpșunile baza, haideți că revin. Bun, acum mai venim completăm cu crema peste căpșună. Nu mult. Deci vă zic, mie mi-a ajuns un pachet din asta făcut la 500 de mililitri de lapte rece. Mi-a ajuns, acum că rămâne o lingură, două, aia nu-i problemă. Opa. Cred că am pus la toate. Mă scuzați. Am destul acum și de-aia mă joc cu ea. Așa. Și acum venim cu frișca. Iasă exact ca șoala cremoalea. Și nu mai ne chinuim să facem. Vedeți ce bunătate iasă aici. Hai să mai pun și restul de frișcă. Și lăsate la frigider un pic, să vedeți ce bunătate îi. Mi-am pus așa ca să câte puțin la fiecare, că am zis că să am destul pentru toate. De-aia mai completăm acum. Și vedeți când se moaie foietajul, ce bun iasă. Și gata. Ați văzut ce rapid? Haideți că eu le pun să le facem frumoase. Am pus aici pe o tablă. Așa. Puteți să și rupeți, să le puneți așa. Vedeți? Apăsați puțin, nu mult. Uitați ce fain arată. Trebuie să le iau, că mi-e frică că partea de jos e foarte grea, știți? Cum ele sunt așa pline. Și mi-e frică să... Dacă aveți aluat de foietaj din asta, vă iasă perfecte. Soțul, ce zici? Am întrebat că ce spune.
Așa, și acum le pudrăm puțin cu zahăr pudră. Le pudrăm. Stai că eu am mică. Am zahăr pudră din asta cu aromă de vanilie. Dar foarte puțin. Acum nu pot să vă tai felie din ele, sper că vă dați seama cam cum arată. Că sunt crocante și chiar nu știu dacă... Deci, uitați, așa arată. Bienenstich. Cum ne spune, înțepătură de albin, așa îi spune asta. Așa îi spune, mini Bienenstich. Așa îi spune în german. Acum dumneavoastră luați-le, a luat cu foietaj sau eclere, nu puteți să le spuneți că nu îs eclere. Cum doriți, dați-le denumirea, dar pot să vă spun că sunt delicioase. Ok, vă fac poză de jos că mai bine se vede. Și uitați-le cum arată și de jos. Vedeți ce bine se văd de jos. De-aia v-am zis că de jos se vede mult mai bine. Sper să încercați și rețeta asta. Deci asta este dulcele pentru astăzi, 1 mai. Vă mulțumim și o zi bună vă doresc. Bye, bye!